Salutare toată lumea, sunt Florin, sunt alături de Alex, Andrei și s-ar putea să intre și Alin. Și am fost în căutare, am plecat departe, rău tare și am găsit nisip. Da, puțin tare de tot am văzut. Puțin tare de tot am luat nisip, dar mi se pare că Alex are mai mult. Cât ai? 40 am pus la cruz. Fai, destul. Dar nu, păi trebuie să minăm și nu ceva. Minează tu. Uite băi, facem o gropiță de asta micuță jos și vine cu scări, știi, și mina asta de sus, știi? Nu vai, nu în casă. Dar e mai ușor, băi, mucea. Ia o mă, că nu mai am mâncare. Bine. Pa, pa. Așa. Noapte bună. Ce mai cu Andrei? Oleu. Ce mai cu Andrei? Bă, dar nu mai avem nimica. Ale, știi că numele tău e Steve? Ce nu mai avem? Nimic. Tot lemnul. Eu avem aici, avem 24 lemn negru și 4 lemn normal. Alin. Vrei să-ți dau lemn? Nu mai da. Da, du-te, dracu. Deci Alin. eu sabia și zici, îi rup cu fâșul Alin. Nu mai știi ce cu el. Ce șoară? Dar câte levele aveai, dragă? 1,5? Da, n-aveai nici 2, măi, frucă. Alin, stai cu minte. Băi, fui, că n-aveai nici 2. Alin. Mort, fuică. Stai cu minte. Așa. Alin, ia puneți numele fuică. Cine mă prinde? Aaaa, țiganii mă prind. Adică Alin. Iau să-i curește fac. Florin, vezi lemnul ăsta? Vezi lemnul ăsta maro? Nu maro, ăsta prelucrat. Ăsta ca pune lână. Știi, mai de tine strângi toată lână. Cu secură, băi. Sau cu asta. Știi, dracu, băi. Din spar cu secură. Dar nu mergi crafta quarțul, nu știu de ce. Am încercat cu Andrei. Nu merge craftat. Am încercat... Pumpkin! Nu știu. Vezi, nu te rătăcești. Da, nu mă arată ce... Eu uite aici lemn la greu. Dacă ne trebuie lemn, avem la greu. Eu fac geamul. Avem păduri de lemn alb avem. Bă, că-s pumpkin să moară gică. Ia picoți. Facem plăcinte, avem și găini? Mâncăm plăcinte. Dar cum să faci Tu ai plăcere? oprit dificulte. Eu? Da. Nu. Pune. Uite. Gata. De ce? Andrei. Dai și mă? Da. Ce? Din greșeală. Andrei, dar faci tu în seria asta ceva? Da. Andrei. Hm? Da, livrez ca Andreea. De ce cu mare? Au fost și mai mari când am nins atunci când am început. Da, că nu puteam să facem casa. O las fac. O, băi, avem un pădure de copac alb. Copaci albi. Andrei, Am 11 pumpkin. Andrei, uite. Îi craftez? Nu-i fă semințe. Uite, mai găs găini. Vreau să facem ferma aia de... Eu semințe? Păi vreți să împărțim, mă, camerele le facem după ce terminăm etajul, acoperișul tot sau o facem acum? Andrei, vrei să mă ajungi la... Acum. Ghita sau nu? Toată casa o împărțim în 3. În 4. Fii, Băi, dar nu mai avem... bine stăm câte doi în cameră. Dar cine stă cu mine? Că eu știu, eu adu la greu chestii. Eu stau cu Andrei. Nu stăm noi 3 în cameră și Alin stă singur. Noi stăm sus, Alin stă jos. Cum vine? Bine pus. Că așa nu mai avem de baie, de bucătărie. Hai să te văd eu de unde e coar să faci bucătărie. Baia. Stai, hai să vezi ce fac. Am găsit un munte. Dă lemnul ăsta alb. Dacă-ți Fac mai... doar așa, nu zic așa va fi, doar ca să... Am pus pumpkin. Odată vine aici. Am murit o aie. Cine primă de... M-am uitat la oaie, băi, și am omorât-o, bă. Vedeți ce mai ce putere paranormale am eu? Alin! faci? Camerele fac. Aleu! Ce
Ce tărât era să-i dau? Și i-am dat. Băi, avem nevoie de flint? Andrei, unde ești? Iar. Unde ești? Unde e Andrei? Unde e mă, Andrei? Aici sunt. Am găsit un flint, Ce atâta. vorbești, băi? Da, n-am ce vorbi. Andrei, vrei să stau ceva? Ce vrei? Lasă că faci. Andrei, vii cu mine să mă ajuți? Hai. Hai. Ia topoare și hai să facem, să luăm niște lemne. Pentru casă, vii? Hai să aduc ăstea în cufăr și vin. Vin. Fraierul de Alin, he. Steve. Eu pun ăstea în cufăr. 11 pumpkin, 5 semințe. A, știu, dar eu mă duc să iau lemn. Ia să dacă... Ia asta. Chiar așa nu. Alin, ce-ai făcut? Nu așa de-al Florin. Pune așa. Cred că i-am miroase. Nu-i de-a mea. E de-al lui Alin asta. Da-i de la Alin. Bam! A mea le putit de casă. Bă, noi avem lemn negru dacă vrem. Da, și așa nu vrem. Ai, cine lasă? Eu am să iau niște piatre și am Da, să ce iau... stai lângă mine? Dar n-am dat-o eu. Că Andrei Mă speriez. Ce duhoare, Doamne! Hai, Alin! toate! M-am pus eu aici. Ne sufocă aici. Se pare că asta va fi sfârșitul lui Alex, Andrei și Alin. Florin poate că va supraviețui. Dar Florin învăța. Andrei, vezi că-ți pun într-un cuvăr de astea. Ce? Sau ai, topoare. Am la greu. Am 1, 2, 3, 4, 5. Hai de vinul. Fui, s-a trezit Alin. Tot tu obstragi și tot tu. Da, unde ești? Mă vezi? Te bejesc. Ce vaca. Băi, uite, aici era vechea noastră. Unde ești? Să fața ta. Aici era vechea noastră chestie. Vechea noastră casă era aici. Nu mai da, Alin. Nu-ți mai dau, Alin! Băi, noi facem treaba aici sau ce facem? Alin, nu mai da cu la viață. Alin! Hai, vin. Aici e vechea noastră. Da. Hai. Hai să o închid. Ei, n-am închis-o. Găină! Ucide-o! Nu bag-o la... E murtă deja. De care lemn alb Pe de sau... aeron. De ore. Dec. Am 3 de aeron. Am 6 de fier. Ți-ai zis dacă vrei, dar... Ai că nu. Eu, băi, am găsit un copac numai bun pentru că azi în copac, dar... Și eu cred că asta, aici stau eu. În camera asta mică. Eu vreau sus eu. Este camera Alin asta micuță. Alin stă cu Robert jos și eu stau Nu. sus cu Alex. Ce șmecher ești tu. De ce, mă? De ce stați cu... Șmecher mai ești, Florin. Ia stai cu Alin. De ce, mă? Stați cu Alin. Băi, ce faci, mă? Tu mă arunci de pe... Căcatul? Mă trebuie să scap. Uite, s-a trezit Alex. Mă trebuie să scap. Mă trebuie să scap cum atât de un pământ. Stați cu Alin. dacă- Băi, am găsit un copac mare tare tot. Băi, ne facem cameră separat și gata. Tu unde atâta? Băi, Dacă îți fac o cameră de 4x4, zici că nu-ți convine. E prea mică. Băi, dar nu facem... Am murit. Am murit. Am murit. Am chicat din pom. Ehe, topoarele pentru mine. Măi, da. Cine are lemn alb? Alex. Andrei. Am eu. Dar nu mai... Hai, vină cu aia. Ai zis că vrei să mori. Ce-ți fudă peste ochi. Hai, mai răule. Mai firică. Hai, mă, că ți-am făcut, mie. Ți-am tu pani peste gură, vreau să văd ce pățări și tu... Dă lucrurile. Nu.
Lasă-mă, continui eu, băi, mucea. Andrei, salvează-mă! Da. Dă-mi lemn. Au tare. Am eu puțin lemn. Ce nu m-ai salvat? Eu am 11 lemn, mă duc să fac o casă. Băi, băiașule, tu te Da, chiar șmeche, băi! Ia dați-mi itemele înapoi. Dați-mi pumpkin-ul, semințele, găinile. Eu și plec. Draci! Bă, dați-o mâncare, că mor! Da mâncare, Andrei! Andrei! Fiecare face. Păi, dar nu era mai bine fiecare își face casă? Nu. De ce? Păi ori facem o serie, ori așa putem joci singur. Meu. Dacă faci fiecare casa lui. Dacă ar fi așa, eu am făcut așa asta de aici. Și cine a astăzi lemnul? Florin Lătră. Și cine a făcut casa? Florin și cu Alex. Băi, îmi trebuie mâncare! Îmi trebuie mâncare! Piatră eu am strâns. Băi, Torci. Nu. Nu trebuie torci. Dă și cum te cheamă? Scrie mare! Scrie mare deasupra numele care are și lemn alb. Eu n-am. Puneți-mi cu fără, în ăsta micu. Sau în care vreți. am eu unul. Hai să-mi iau și eu patul. Da, unde sunt paturile? Hai să ne culcăm. Că chiar ai sigur că... Păi noi n-aveam ușă. Și vin monștri. Hai, la perete, îți moși în apropiere. Căcat. Spune-ne, oprește la moși și spune și... Păi în gură de... Ia gură, drecu. Am mers. Și când târziu oprești, spune să loc. Ne-am pornit deja. Așa. Alin, culcă-te. Alin pressing că va muri. Alin, afară. Alin, culcă-te. Lasă-mă să culce. Dar cum poți să dai cânticul și eu nu pot? Nu știu. Am un dar. Un dar Eu special. pot să dau, ia uite la... Uite, Alin mi trează. Alin! Culcați-mă! Culcă-te! Eu mă o să fac casă. Nu, stai cu noi. Păi zici că... să plec. Nu pleca, că așa puteai să joci, să jucai pe seria ta. Oh, băi, cum să culc Alin cu noi, vine monștri. Să nu mai bate, băianuț! Păi da ce vrei, stătea acolo o jumătate de oră. Lasă-l, ce dai în el? Acum care l-ai dat în el, ce ai făcut? L-ai omorât. Sărac în Nu față. poți să mă culc din Ei. cauza ta! E lăsă bun! Băi, poate vă scopi toți. Și mă treci nu da. Cu atât a fost cu acest prieteni, vă rog să ne stați să apăsați butonul de like. Bye, bye!